Bună ziua, bine v-am găsit. Îl salut pe colegul și prietenul meu, Radu Lambrino, Salut, Horia! și pe invitatul nostru de astăzi, Mircea Leschian. Salut, Horea, salut, Radu. Mă bucur să fiu alături de voi în poiana voastră. Da, e o poiană, video-poiana noastră de podcast. În săptămâna asta, prima cu un invitat, așa cum anunțam. Îi salutăm pe toți cei care ne urmăresc, toți cei care ne audiază în format audio și care ne urmăresc video-podcastul. Încercăm aici să propunem și câteva subiecte de actualitate, dar și tematici generale de analiză sociologică și de științe politice și de actualitate politică până la urmă. Cred că avem nevoie și de un punct de vedere puțin mai neutru, nu neapărat din interiorul unei ideologii foarte fixe. Ce faceți? Salut, Mircea! Eu trebuie să spun ceva înainte să începem să intrăm în subiect, pentru că n-am cum să nu spun. Deci noi trei, în urmă cu mulți ani, peste 15 ani cred că, am făcut parte la un moment dat dintr-o echipă de brainstorming pe comunicare politică în campanii electorale și o făceam la un birou pe care îl conducea Mircea și o făceam extrem de constructiv. Așa, aveam fiecare dintre noi anumite idei pe care le expuneam, le dezbăteam și trăgeam niște concluzii, lucru care cred că astăzi puțini oameni care au această preocupare de a face politică sau de a comunica în organizații politice mai exersează. Bine ai venit, Mircea, alături de noi și hai să vedem, să pornim, să povestim de lucrurile interesante ale zilei. Vă mulțumesc, Radu, de aprecieri. Sunt 18 ani de când făceam treaba asta. Între timp ne-am firminit și noi. Poate că e cazul să... Voi ați început să scuturați un pic rugina de pe voi, poate e cazul să o scutur și eu. Mulțumesc oricum pentru aprecieri și acum ce ai făcut a fost să setezi un standard un nivel de așteptare destul de înalt. O să stea oamenii ăștia să se uite la noi și o să zică, bă, dar ce-i și cu băiatul ăsta, dar cum e el așa de deștept și unde a fost el până acum, în ce beci? Din ce beci l-au scos, știi? Cam asta e ideea. Așa, eu aș fi vrut să te întreb, Mircea, ce pui pe primul rând pe cartea ta de vizită, consilier de comunicare, consultant politic sau funcționar public? Ce preferi acolo pe primul rând? Știi că e foarte riscant să pui ceva pe cartea de vizită, pentru că după aia tot ce spui va fi interpretat în funcție de ăsta spune ca și consultant politic sau ca și funcționar pe fonduri europene. Așa că mai degrabă v-aș întreba, aș pune problema în felul următor. Eu dacă v-aș spune că sunt ardelean și timișorean, sunt de Crețel și boomer, sunt fiu de profesor de română și tata a 3 băieți, mă rog, fiecare cu mama lui, inginer politechnist, absolvent de SNSPA și UVT, funcționar public la fonduri europene și fost antreprenor submediocru, antrenor de oameni în zona mentoratului, formării și consilierii, sunt și student, sunt voluntar umanitar la Rotary, sunt ctitor de biserici și mason, sunt motociclist de cursă lungă. Eu v-aș întreba pe care din leschienii ăștia i-ați invitat la podcast? Cu cine vreți să stați de vorbă? Asta cu studentul nu știam, sincer. De restul, ne-am ocupat împreună și știm anumite lucruri unii despre alții. Eu m-aș opri pentru început la treaba pe care o faci tu acum cu banii europeni și cum vezi tu din postura asta destul de veche deja, relația pe care o au românii cu banii și cum se raportează instituțiile europene la ceea ce se întâmplă în România. Sunt mai multe întrebări într-una. Acum, ca să vorbesc strict despre jobul meu, despre faptul că conduc o direcție a Ministerului Investițiilor și Fondurilor Europene în Timișoara, noi ne ocupăm de proiecte mari de infrastructură. Okay. Cred că am fost destul de performanță. În ultimii 15 ani au trecut prin mâna noastră peste un miliard și vreo 200 de milioane de euro, fără nicio problemă. Deci am cu ce să mă laud. Sistemul este perfectibil, sistemul în care lucrez.
Dar dacă e să ne raportăm la provocarea care mai lansat-o despre relația românilor și a României cu banii, aș zice, ca să lămuresc din start, din punctul meu de vedere, este evident un câștig din punct de vedere financiar și din punct de vedere al nivelului în care a crescut România în ultimii 15 ani de la aderare. Oricine spune contrariul este răuvoitor. Cu siguranță că am fi putut să facem și mai mult, să absorbim mai mulți bani, dar nu neapărat ăsta este criteriul absolut, cel al absorpției. Mai degrabă lucrurile funcționează pe sistemul, dacă se ridică apa, se ridică toate vapoarele. Și asta se vede foarte clar. Te-au auzisem și pe tine la un moment dat în discuția cu Horea, spunând că paradoxal, deși avem o groază de probleme, totuși perioada în care trăim este perioada în care oportunitățile și nivelul în România oportunitățile sunt mari și nivelul este cel mai bun de la Revoluție încoace. Acum, în privința relației românilor cu banii, mi-ați lansat înainte de discuția noastră, evident, m-am pregătit puțin, mărturisesc, cel puțin pe tema asta. Și acum aș avea foarte scurt trei chestiuni. Una, nu suntem mai proști ca alții și asta o dovedesc toate studiile. Are, de exemplu, Daniel David în Psihologia poporului român cercetare sociologică și psihologică calitativă și cantitativă și arată foarte clar că noi suntem, de exemplu, cu capacitatea de învățare și adaptare peste medie europeană, cu asta putem să ne comparăm, dar avem clar niște puncte slabe, știi? Ca români. În primul rând o văd asta cu lipsa educației financiare. Eu mi-am terminat liceul înainte de Revoluție. Părinții mei n-au știut să mă învețe ce să fac eu cu bani, cum să fac bani. Și imediat după Revoluție, acum să ne uităm cine a reușit să se orienteze să facă bani. Foștii securiști care au lucrat în sistemul exterior, de comerț exterior și cei care erau descurcăreții care se rezolvau totul cu un cartuș de Kent. Pe de altă parte, la români există un anume complex de inferioritate, mai ales în risipa cu care cheltuim banii și inferioritatea asta cumva se reflectă și în narcisismul nostru, nevoia de a arăta că noi avem mașini mai bune, ne facem case mai multe. În vest, în Occident, oamenii în general stau în chirie. Noi aici toți trebuie să avem case. Pe de altă parte, a treia componentă, și aici intru un pic într-o zonă teoretică, cred că există o influență profundă a paradigmei ortodoxe astea în care trăim față de etica protestantă. Și aici mă refer la cartea asta lui Max Weber, la teoria lui Max Weber cu etica protestantă și spiritul capitalismului, în care la protestanți și la occidentali e ok să faci bani, aici era mai lase pe alții să facă bani, că o să ne ocupăm noi să fie bine. Nu doar că aici intervin puțin, scuză-mă, nu doar că e ok să faci bani și e dezirabil, ci este de dorit ca să echivalezi succesul prin câștigul financiar. Absolut, nu o să intru în detalii. Cu toate astea, eu cred că acum, cu nou zeitgeist, cu noua paradigmă în care trăim, cu pandemia, ce s-a întâmplat în ultimii 2 ani, pandemia, războiul, criza energetică, economică, astea sunt de natură a ne schimba comportamentul. Și comportamentul românilor și în general oamenilor din Europa de Est care au dus-o greu, cred că va merge spre cumpătare, spre economisire mai degrabă decât spre investiții, de exemplu. Bă, eu nu cred asta, Mircea. Eu nu cred asta. Nu cred că există vreun semn de cumpătare la români în momentul ăsta. Organizat, la mod organizat, nu excepții. Excepții există, sunt multe. Da, oameni care, da, în momentul în care studiile, și am citit un studiu recent, în care 37% din populația României nu economisește, 20 și ceva la sută trăiesc au bani să trăiască 2 luni dacă li se întâmplă ceva, este extrem de grav. Oamenii din Occident nu-și cumpără proprietăți pentru că sunt foarte mobili, ei se mișcă după locul de muncă, se mișcă, dar își doresc casele lor, își doresc proprietăți. Asta e o formă prin care la bătrânețe să se retragă proprietatea. Dar și proprietatea lor e undeva pe malul mării, la munte, unde se gândesc să se ducă la pensie, nu e acolo unde lucrează. Deci, și plus că
cei care lucrează în Occident lucrează în orașe extrem de mari și puternice, unde costul unei proprietăți este foarte mare. Nu-și permit să-și cumpere o proprietate acolo unde găsești cel mai bun job. Și nici nu știu dacă, nici nu vor să rămână pe viață în locul respectiv. E o chestie de mentalitate. Plus, eu când mă refer la relația românului cu banul, este tocmai cum își agonisește el, cum își gestionează banul. Eu spun sincer, până la pandemie, foloseam un program din ăsta, Cash Control îi spune, în care îmi gestionam fondurile, cheltuielile mele proprii, da? în raport cu cei din familie. În pandemie am renunțat la lucrul ăsta și o să revin la el, dar în rest, în ceea ce fac, fiecare leu pe care îl folosesc, trebuie să știu ce e cu el. Dar românii nu au această obișnuință de a-și gestiona propriul buget, de a-și face bugetul familiei lor. Pe lângă asta, astăzi am discutat cu niște francezi. Sunt în panică cu ce se întâmplă în țara lor vis-a-vis de costuri, de viitorul lor loc de muncă și așa mai departe. Am fost în Anglia săptămâna trecută, am văzut acolo la fel. Oamenii sunt speriați, ies în stradă să se întoarcă în Uniunea Europeană. La noi nu se întâmplă nimic. Nu se întâmplă nimic la noi. Nimeni nu își pune problema că ce o să se întâmple mâine. Și asta nu e o chestie de descurcăreală. Nu e o chestie de adaptabilitate. E o chestie de mai gravă, cred eu. Horia, tu ce părere ai? Eu vreau să spun că facem referire la acest subiect al relației românilor cu bugetele și cu banii disponibili, pornind de la un sondaj pe care l-a realizat Panorama.ro cu ajutorul agenției Kinsey, care a studiat tipologiile de reacții ale românilor în raport cu bugetele familiale sau cu bugetele lunare pe care le au. Și sunt acele 4 categorii, pornind care acoperă fiecare câte un sfert din spectrul populației României. Sunt descurcăreții, sunt cei care sunt mai mult consumatori, sunt cei care economisesc și, în fine, a 4-a categorie, cei care sunt mai conștienți de latura economică a vieții, de ceea ce înseamnă o planificare pe termen lung a bugetului propriu și al familiei. Ei bine, aceste 4 categorii ne arată o situație ciudată față de media europeană, în care avem foarte multe lucruri de reparat în cultura noastră economică. Cam asta e realitatea. Pur și simplu plutim față de această problemă reală. Fiecare trebuie să-și gestioneze un buget propriu sau al familiei. Noi plutim dacă suntem pur și simplu descurcărăți sau cheltuim fără niciun fel de planificare sau nu avem legătură cu un orizont pe termen lung însemnând 1 an sau 2 ani sau 5 ani. Se pare că românii nu au și asta o arată datele de sondaj. Eu cred că în România abordările astea și ceea ce simt francezii, englezii, pe unde ai umblat tu, Radu, în ultima vreme, lucrurile astea se întâmplă cu un delay, cu o întârziere. Deci peste 1 an de zile lucrurile vor arăta cu totul și cu totul altfel. Eu mă refeream la perspectiva de acum și ce va veni. Adică cumpătarea și, mă rog, e partea de știi care e treaba? Noi vorbim aici de teme mari, da? De geopolitică, de tendințe, dar știți care este geopolitica fiecarei familii sau a majorității familiilor din România acum? Este geopolitica. Imaginați-vă, mie îmi place să spun povești, imaginați-vă următoarea poveste. 2 părinți care seara, după ce copiii lor adorm și se uită la copiii lor dormind și se gândesc unde dracu o să ajungă prețurile la energie, la gaz curent, ce o să mai pun pe masă și dacă o să pot să-mi păstrez jobul. Ca să mai vorbesc că se gândesc, bă, da, mâine o dau asta cu bomba, nebunul golanul de la scara B. Asta este geopolitica. Și asta este, și asta, crede-mă că este un șoc continuu pentru fiecare dintre românii ăștia care stau și se gândesc și își analizează, că nu trăiesc așa de pe o zi pe alta. Și asta va restructura toată gândirea. Mircea, dar lucrurile astea românii și la pun într-adevăr după ce își culcă copiii în familie.
dar nu la modul organizat, nu la modul instituțional. Da? Adică sunt anumite lucruri care le simțim cu toții că nu sunt în regulă în relația pe care o avem cu instituțiile care reglementează aceste probleme la care ne raportăm noi și nu facem nimic în raport cu ele. Da? Eu m-am trezit și nu numai eu, sunt o grămadă de oameni care s-au trezit cu niște contracte la Enel care nu se mai prelungesc și aruncați într-o piață liberă care nu arată nici cum, pe niște platforme online care sunt goale și nu facem nimic în mod instituțional. Eu la asta mă refer. Adică eu am discutat astăzi cu niște francezi la telefon și am fost pe străzi în Londra în weekend. Da? Am văzut îngrijorarea asta la mod organizat. Adică oamenii manifestau la Londra, au ieșit în stradă să spună că ei vor înapoi în Uniunea Europeană tocmai pentru că le-au crescut costurile, tocmai pentru că ei cred că soluția se rezolvă prin întoarcerea la o formă organizată în Uniunea Europeană. În Franța, oamenii, la modul instituțional, încearcă să comunice cu partenerii lor de afaceri din alte țări, cum suntem noi, pentru că au o problemă pe care o simt ca fiind acută, iar la noi nu se întâmplă decât în sânul familiei chestiunile astea, îngrijorările astea pe care le am și eu, și tu, și Horia. Dar nu se întâmplă organizat nimic, decât la politica, cum să spun, la nivel de propagandă. Așteaptă puțin, Radu, pentru că îți spuneam, eu cred că există într-adevăr un delay. Mai la vest de noi există o altă cultură și există un alt exercițiu al oamenilor de a se organiza și aici și o altă tradiție, dacă vrei, în treaba asta. La noi au fost toate tradițiile astea de a ieși. A ieșit ultima mișcare de asta mare a fost contra asalatului Dragnea, nu? Contra poveștii cu Dragnea. Ce o să se întâmple e că nu e că nu se întâmplă nimic. Știi ce se întâmplă? Se întâmplă că se schimbă mentalitatea oamenilor, a mea, a ta, a vecinului meu de pe stradă. Și încet, încet lucrurile astea se pregătesc, în sensul că mental ne-am pierdut încredere, ne pierdem încrederea pe zi ce trece în instituțiile statului, în capacitatea acestui leviatan care este statul de a ne asigura cele necesare traiuri, de a ne asigura că avem un trai care are o perspectivă în viitor. Și treaba asta o să fie urmată de niște manipulări din partea unor oameni și a unor zone care o să profite de povestea asta. Asta spun eu tot. Mircea, asta spun eu tot timpul. Ceea ce trebuie să ne dorim cu toții și până la urmă asta încerc și cu Horia să vorbesc de fiecare dată, este să facem cumva, să arătăm celor care se uită la noi că principala problema noastră este că statul nu-i puternic sau nu-i perceput prea puternic. Că instituțiile care ar trebui să se ocupe să facă statul puternic sunt în primul rând partidele politice, care au devenit aproape inexistente. Și că principalul actor care ar trebui să intre în jocul ăsta al dezvoltării, al renașterii partidului politic și al întăririi statului este tocmai următorul candidat la postul de președinte a României. Asta am spus-o de câteva ori și cred în ea. Da? Dar, în fine, statul e slab, clar, fără discuție, e slab sau e perceput ca fiind slab. Iar asta e o problemă la noi. Vreau să spun că în discursul pe care l-a avut foarte de astăzi dimineață sau ieri, în cursul zilei de ieri, așa, Mircea Joană spunea exact despre un stat care nu are capacitatea să ne reprezinte interesele în plan internațional. Hai să sărim la povestea politică. Ce părere aveți despre o viitoare candidatură a lui Mircea Joană la președinție și dacă el e preferabil în raport cu Giucă sau cu George Simion? Ce părere aveți? Mie miroase a laborator, știi? A candidatură pe laborator și Ciucă și Joană. La modul arunci înainte de Joană se vorbește deja de vreo 2 ani în tot felul de medii. Da?
că a aruncat înainte ca șef al Partidului Național Liberal, ca șef al guvernului militar de carieră general. Cumva e o gândire de asta în care se vrea să se adreseze nevoile de securitate în sens larg. Adică pe ideea că oamenii ăștia, poporul român sau cine o fi, oamenii ăștia care sunt afectați de actul de conducere, românii, pe povestea asta cu războiul ar fi mai liniștiți că vine Joană, care a fost secretar general adjunct NATO, sau Ciucă, oricare din ei. Numai că ideea este că mie nu mi-este din cap asta. George Simion o joacă mult mai bine. De-aia e și creșterea asta mare din ultima vreme a lui. Mă rog, o să aibă o stopare, clar. Dar și Joană, în discursul ăsta pe care l-a avut la NATO, de fapt asta adresează aceste frici ale românilor cu privire la incapacitatea statului și a instituțiilor statului, atât naționale cât și europene, de a da o perspectivă vieții fiecăruia dintre noi, o predictibilitate a faptului că te duci la serviciu, îți iei un salar, îți plătești niște rate și pui ceva pe masă și reușești să-ți dai copiii la școala la care vrei să ți-i dai. Și acum trebuie să tai din toate și nu mai poți să faci lucrurile astea. Vine cineva, când cineva o să aibă o narațiune și o poveste suficient de puternică care să arate că are ca preocupare înțelegerea acestor probleme ale românilor, să empatizeze cu ei și să vină cu niște vagi soluții, sau mă rog, niște soluții de-a lungul timpului, să le arunce așa și o să le vedeți dozate, păi ăla are mari șanse să obțină mult mai multă simpatie și angajament de vot decât niște marionete puse în niște laboratoare. Acum că cineva își structurează, că e Joană care își restructurează discursul în felul ăsta, eu cred că câștiga puncte. Doar întrebarea este la cât va ajunge tipul ăsta de mesaj. Eu cred că Radu are foarte mare dreptate și consider că nu poate fi adresată corect această reformă a statului român în afara unei reforme a partidelor politice și a modului lor de funcționare uzuală, zi de zi, în raport cu cetățenii, cu simpatizanții, cu membrii de partid. Adică, sincer să fiu, nu înțeleg de ce sunt finanțate partidele cu multe milioane de euro din bani publici, fără ca eu, care sunt contribuabil, să spun unde să meargă partea mea de contribuție și ce cer acelui partid ca să ajungă partea mea de contribuție din taxele și impozitele pe care eu le plătesc la acel partid la care vreau să ajungă. Adică cred că această legătură și această revizuire a vieții politice și actualizare mai pe ce se întâmplă în Europa, mai cetățeanul spune cum trebuie să se întâmple, cred că e absolut normală și necesară. Altfel, un discurs de tip statul trebuie să se modernizeze și să fie mai protectiv cetățeanul, cred că e mult prea superficial. Din păcate, partidele politice, la câți ani sunt de la Revoluție, sunt pline nu atât de oameni politici, ci de politicieni. Știi? Adică nu sunt pline de oameni, din păcate. Masa critică a oamenilor care compun partidele politice e dată de oameni nu care sunt adepții acțiunilor lor pentru binele public, ci mai degrabă constatăm în spațiu public, și asta arată percepția pe care o au în general oamenii despre treaba asta, e că foarte mulți sunt de fapt politicieni și așa apare interesul lor, apare interesul unor găști. Da, poate că asta aici trebuie lucrat, trebuie schimbat cu siguranță, trebuie schimbată percepția, numai că nu poți să o schimbi decât în măsura în care oamenii ăștia sunt dispuși să se schimbe și să comunice altfel și să nu mai fie aroganți și să nu mai fie rupți de realitățile imediate. Radu. Nu cred asta, Mircea. Eu cred că ține de disponibilitatea oamenilor care au ceva de oferit pentru comunitate, de a se implica în
construcția asta politică fără a risca să-și expună familia, să-și expună viața, să-și expună, știu eu, cariera profesională pe care au avut. În momentul acesta, din păcate, foarte mulți dintre cei care intră în jocul politic nu au această preocupare. Deci nu au preocuparea de a se pune în slujba cetățenilor. Aici e marea problemă, pentru că nu simt că sunt apărați în jocul ăsta politic, știi? Deci eu la asta mă refer. În momentul când instituția partidului politic va avea niște reguli clare, cum erau într-o vreme, acele statute ale partidelor să fie respectate, regulamentele de organizare și funcționare să fie puse în practică și să fie lege pentru partid, atunci da. Dar de ce ar veni cineva să intre într-o astfel de organizație dacă simte că ea nu funcționează cum trebuie? Înțelegi? Asta e punctul meu de vedere. Și de asta cred că statul se poate întâlni dacă instituțiile care dau oamenii de decizie sunt puternice și ele la rândul lor.